Dragilor, astăzi vreau să vă dau o veste pe care am primit-o și eu aseară. În primul rând, nu este glumă sau schemă de marketing sau ce mai credeți voi că se vehiculează în zilele astea. Ideea este că printre informațiile astea de le-ați văzut voi pe internet și despre mine și așa, aseară am primit și eu o informație de la Nentu și să vă zic că el direct, adică e strict decizia lui și eu respect din tot sufletul. Decizia e următoarea. Eu am ales într-un fel, să părăsesc echipa creată de Nentu și vreau să plec pe drumul meu singur, să îmi fac singur canalul de YouTube și să dau și o încercare la treaba asta. Nu-i cu răutate, nu-i cu nimic față de el și doar vreau să încerc și eu treaba asta. Eu sunt total de acord, adică îl susțin, chiar mă bucur pentru el. Asta este, ca să nu mai puneți nu știu câte întrebări despre faptul de ce nu mai apare, dacă ne-am certat, nu ne-am certat. Suntem în continuare prieteni, doar că, ce să zic, nu mai colaborăm. A fost o colaborare frumoasă, o prietenie frumoasă și ce va urma, legat de mine, știți starea mea actuală și de toate știri și tot așa. Mai am puțin nevoie de pauză, că prea au venit toate buluc așa. Îi urez succes și te susțin.